De când folosesc energie, simt că am mai multe stigaia. Parcă aș dărâma stigaia cu tigaia dry cooker. Tigaia Dry Cooker este pentru 10 gusturile și pentru 10 buzunarele. Cu pensia știți cum este. Fiecare bănuț contează. Dar tigaia Dry Cooker ne ajută să facem multe economii. Gătitul este acum mult mai iar mâncarea este plină de savoare și arată Tigaia magică Dry Cooker. Îți viața și îți dă inspirație. De când am cumpărat Dry Cooker, pot să spun că am făcut o mare afacere. 10 de clienți fericiți se bucură de 3 calitatea garantată a tigăii Dry Cooker, disponibilă în culori roșu, bej și gri. Nu uita de capacul de CCP termorezistent, care îți permite acum să verifici oricând familia și prietenii curse în perioada de post sau de sărbători. 10 rețete delicioase. Comanda acum Dry Cooker și primești 2 milioane tigăi Dry Cooker la prețul incredibil de doar 1 lei. Gătesc, am 2 milioane tigăi dry cooker, când la 2 piane, așa, înțelegi? Într-un Milioane de minute masa e gata și mâncăm cu multă plăcere o mâncare. E, cum să zic, 10. Sună acum și comandă tigaia magică Dry Cooker. Primești 2 milioane Dry Cooker la prețul incredibil de doar 9 de lei. Doar în această ofertă specială. Super discount. Nu poți rata. Stocuri limitate. Calitate. Milioane Dry Cooker. Produs original Top Shop.